Uromirilor, Casă de Piatră, nașilor, mulțumiri sufletești, invitațiilor la fel, noi Filarmonica Frații Cocoș, împreună cu Darius Cocoș, fiul meu, noi vă vom încânta cu cele mai frumoase melodii sufletești, o deschidere de 10 stele și ne bucurăm că ne aflăm între dumneavoastră. Audiție plăcută! Ce frumos! Cât de frumos!